prieteni, astăzi o să vă arăt, bineînțeles, o idee cum să facem un hanorac dintr-un cearceaf. Deci avem prima oară nevoie de cearceaf, să-l facem în două dârdări de cearceaf. Atât, nu mai avem nevoie de nimic. Îl împăturim în două și vedem unde este capătul, ca să putem să-l luăm în mână. Capătul este aici. Îl punem în cap, capătul, și o să avem două... Sper că l-am pus bine. Da. Vai. Așa. Da, nu scuzați. Stude, da, știu. Așa, avem două cap. Avem ăsta în cap și două capete. Da? Luăm capetele și le legăm. Nu știu dacă ați mai văzut asta pe TikTok, dar eu de pe TikTok am văzut-o. Așa. Și am legat. Ne luăm mâinile așa. Facem așa. Așa. Nu l-am legat de prea foarte bine pentru că n-am stat un pic. Nu e foarte drept. Vedeți și din cap. Da? Trebuie mai strâns. Trebuie mâna. Da, nu mergeam, că nu era drept. Da. Da, știu cum arată. Sunt foarte interesantă, da. Așa. Nu stă foarte bine. Pentru că nu mă văd în oglindă. Da. O să mai stau un pic. Dar azi o metoda la mine nu a ieșit foarte bine, deci o să încerc încă o dată și dacă nu mi iese nici de data asta, nu mai încerc. Gata? Gata, e perfect, cred. Așa, sper că nu se termină filmulețul. Așa. Așa, din nou o să facem asta pentru că nu mi-a reușit de prima oară. Da, deci acum cred că trebuie să ne reușească, să nu se ducă ăsta pe spate. Cred că în tot timpul în video ăsta mi s-a văzut burta. În sfârșit mi-a ieșit. Numai că nu avem în spate o glu. Ne-a căzut gluga pe spate. Încercăm să ridicăm gluga. Și acum ne-a ieșit. Acesta este hanoracul. Mi s-a văzut burta în tot video. Acesta este hanoracul. Să mă dau mai în spate ca să puteți să mă vedeți foarte bine. Acesta este hanoracul. Stați un pic să fac. Ce ca aeroport? Habar n-am. Deci asta este aeroportul și la mine. Acesta este hanoracul. Sper că vă place. Să dați un like dacă v-a plăcut acest hanorac și codița care am stat 3 ore să o fac. Pentru că nu reușesc niciodată. Vă pup. Să dați subscribe, vă rog, vă iubesc. Și un mare like. Pa, pa!